Zi bună, Ioana! Bună, Ioana! Zi bună, priză! Hello! Gata, am ajuns! Zi ceva, domnul Cristi! Mi-e cald! Ioana! Mi-e somn. Alex! Mi-e frig! Stai că am uitat că Alex n-a venit, e acasă. Ok, cam ăștia suntem, hai să mergem în parc! Salutări, sunt Orlando, sunt producătorul emisiunii. Bine ați venit în Parcul Iore, alături de noi. Îi avem pe cei de la Led Zeppelin care cântă pe fundal, cred. Dar nu, acum văd că au schimbat melodia. În fine, bine ați venit la primul nostru Q&A, cu ocazia celor 6 luni pe care le-am împlinit astăzi, 30 aprilie 2013. Cine născut în octombrie, hai sus, hai sus, hai sus. Cine născut în octombrie, hai sus, hai sus, hai sus. Haideți să vedem la ce întrebări trebuie să răspund Moa. Pentru că fiecare dintre noi va răspunde la 1, 2, 3, 4, 5 întrebări, vom vedea exact cum vom face. Totul este improvizație pură. Ok. Prima întrebare. De unde v-a venit ideea să creați emisiunea? Când ne-a venit ideea? În pat, în duș? Stai că ăsta era flămânzilă. Păi, ideea să creăm emisiunea mi-a venit mie acum vreo 3-4 ani de zile. Știu, atunci nu prea era nicio emisiune, însă nu am avut timp și nici oamenii cu care să o fac. Și dacă mi-a venit în pat sau în duș, nu mai țin minte să... Cred că pe toaletă, că de obicei acolo vin toate ideile bune. Păi da, acum vreo 3 ani de zile, 3-4 ani de zile mi-a venit ideea, am implementat-o acum 6 luni de zile și vrem să o avem nu pe termen scurt, ci pe termen foarte lung. Adică și peste 10 ani de zile, într-o formă sau în alta, să existe patrul la română. Așa că nu scăpați de noi. Salutări, sunt Priză, eu sunt prezentatorul acestei minunate emisiuni și după cum v-ați dat seama, suntem pe faleză la Mamaia, lângă pădurea Băneasa. Vă mulțumim foarte mult pentru că sunteți alături de noi și vă pregătim foarte multe surprize. Nu chiar. Puține surprize. De fapt, nicio surpriză nu avem. De fapt, nici nu suntem la mare, suntem în Iore. N-am avut bani de mare. De unde bani de mare? Am avut 4 lei. Abia am luat un sandwich și am aruncat și hârtia aici. N-avem nici coș. Nu, ea e Ioana, nu e hârtia. Alex n-a venit, care nu știu ce onomastică. El la o fetiță de 6 ani la o onomastică, l-a chemat, n-a putut să... El e pineada, trebuie să-l îmbrace aia, să dea cu băta în el, să spargă bomboane în cap. Mi-au intrat furnici la boxer, dar e ok aici în Iore, că sunt multe căpușe. Pe Alex l-am internat, de fapt, l-am mușcat o căpușă. Se pare că i-a afectat, i-a crescut IQ-ul cu 2% și n-a putut suporta, asta e la reanimare. Trebuie să mergem acum la spitalul municipal să-l vedem. Hai, zi câteva cuvinte despre tine, Cristi. Tocmai termin al 4-lea doctorat în mase plastice. Sunt dulgher la o firmă de mături. Merge bine treaba, mai mult prin parcuri, nu știu, Ioana e director general, ea se ocupă. Avem și o firmă de șosete. Zic câteva cuvinte despre tine. Reale sau? Reale. Păi, sunt student la litere, acum trebuie să termin. Lucrez la licență intens, în fiecare seară aici în parc. Am terminat și relații internaționale, studii europene. E a doua facultate. Asta știu, nu se vede, nu v-ați fi dat seama niciodată. Fac stand-up comedy în timpul liber. În rest, cred că sunt un tip sociabil, n-am prieteni, că nu-mi place să vorbesc. Iubesc animalele, îmi place să mănânc porc. Iubesc câinii vagabonzi, ca ăla în boxeri albi, care nu mai pleacă de acolo. Am făcut 13 ani de limba engleză. I like to be the best. I like motorcycling and plane flying. I like sports, plane. So when my free time, I want to buy many kids for adoption.
to sell in Europe. That is dream I have of me, President, United States of England, to be someday. Nu știu ce să mai zic. Zi de vârstă. Așa, am 25 de primăveri. E o vârstă foarte frumoasă. Mulți spun că sunt bătrân, alții spun că sunt și mai bătrân. Acum depinde cum privești. Știi cum e viața asta, cum spunea Kant în Critica rațiunii pure. Viața e un neant care are și suișuri și coborâșuri. Însă pescărușii întotdeauna vor fi albi sau nu. Se pare că cineva ne întreabă ce vă face să fiți așa de creativi. Eu, unul, să fiu sincer, n-am vrut să vă spun, asta e un secret personal. În fiecare dimineață fac 2 ore de yoga, stau cu picioarele după gât, iar mâinile le bag pe sub picioare și mi le prind la spate cu bandă. Iar după 2 ore n-am nicio problemă, îmi vin ideile ca pe bandă rulantă când mă iau ea de la smurd, că nu mai poate să mă desfacă nimeni, zici că-s nod. Păi, sincer, nu cred că avem ceva special. Contează foarte mult munca în echipă, facem foarte mult brainstorming, ne punem mințile la contribuție și până acum se pare că a ieșit ceva foarte ok. Și în plus n-avem cum să dăm greș pentru că sunt eu. Totul se bazează pe Alex, el e mereu în preajma noastră. L-a văzut careva pe Alex? Spiritual e mereu în preajma noastră. Acum cred că e la cofetărie undeva. Onomastică la Mec. Bună, sunt Ioana, am 23 de ani. Sunt fata bună la toate de la 4 la română și anul ăsta termin, din păcate sau din fericire, masterul. Bun, acum haideți să vedem ce întrebări am mai primit. Ce ne place să facem în timpul liber? Păi când mai avem și noi timp liber, ne place să ieșim să ne plimbăm la o terasă, un cicorico, ne mai găsim și pe la o bilă, pe la un bowling. Vezi că se înțelege altceva dacă spui bilă. Nu știu, Pisi, eu zic biliard, nu știu la ce te gândești tu. Ce-ți mai place viața. Cineva întreabă care este obiectivul nostru. Păi, obiectivul nostru este să avem alături de noi oameni inteligenți. Pentru că nu ne interesează să avem abonați oameni pe care nu-i duce capul. Asta este o chestie foarte clară, după cum probabil ați și observat. Așa că obiectivul nostru este să strângem toți oamenii inteligenți, indiferent de vârstă, în jurul emisiunii 4 la română, pentru că o să se dezvolte mult mai mult decât atât. Planurile noastre sunt, de fapt noi suntem de-abia la început acum cu implementarea emisiunii și planurile noastre sunt destul de complicate și complexe și o să le vedeți în următorii ani chiar. Și asta ține și de pagina pe care o avem, hodgen.ro, pe care am lansat-o anul trecut, în iulie, și pe care vrem să o relansăm în vara aceasta, pentru că din păcate nu am avut condițiile tehnice și nici altfel de condiții, să zicem, financiare pentru a lansa site-ul cum doream. Și așa că din vara asta pregătiți-vă, o să fie hodgen.ro exact cum trebuie. Iată o altă întrebare interesantă. Cum ți-a venit ideea să te cheme Priză? În liceu, când aveam păr, era o vreme când aveam păr, îmi făceam o freză foarte dubioasă, cu gel așa mult și îmi dădeam părul. Aveam numai țepi în cap, cei că sunt sârmă ghimpată. Și atunci o colegă mai isteață a decis să-mi zică Priză. Și mi-a zis Priză odată, Priză de 2 ori, de 3 ori adjudecat. Mi-a rămas porecla Priză. Și de vreo 10 ani tot duc povara asta. E foarte greu să fii Priză. Când n-au curent te sună toți, hai ajută-mă și pe mine. Toți te aleargă cu gluma aia cu ștecherul, hai să-l băgăm în priză. Până și părinții mă tachinează că ne vine mult curentul din cauza mea. Dar să știți că eu sunt un băiat bun așa. Nici nu curentez. Învățământul de astăzi este mai lejer față de cum era pe vremea noastră. Dar ce mă, ești bătrână, mă? Pe vremea mea erau mai multe discipline. Eu ce să mai zic? Aoleu, săracul de tine. Mă scuzi. Așa, aveam mai multe discipline, erau ceva mai stufoase. Ce pot să zic? Acum e mai lejer, mai frumos așa, dar nu prea. O altă întrebare este unde ne-am cunoscut. Acum vorbind serios, cred că ne-am întâlnit acum 3 sau 4 ani la un spectacol de stand-up comedy, eu cu Orlando. Ba nu era spectacol de stand-up, era open mic, un fel de spectacol pentru începători. Dacă aveai câteva glume, vreo 2-3 minute și ai fi vrut să urci, să-ți încerci norocul, te duceai atunci la Glendale sau Deco, nu mai știu exact unde se organizau.
La Glendale. La Glendale, da? Și la Deco. Eu aveam vreo 3-4 minute de glume, Orlando și el cred că avea vreo 4-5 minute. Acolo am interacționat, ne-am felicitat reciproc, că așa se făcea, ne mințeam unii pe alții, bă, ai fost foarte bun, el îți zicea înapoi, da, și tu ai fost foarte bun, ba nu, tu ai fost cel mai bun, n-aveam nicio treabă atunci niciunul. Și atunci am legat o prietenie frumoasă, țin minte că a fost un băiat foarte bun, m-a dus acasă cu mașina, el de atunci avea bani, avea mașină, eu aveam o bicicletă, un mountain bike. Era în Deco, mă, mi-am adus aminte, nu în Glendale. În Deco. Da, da, Poți să continui, să știi. da. Așa mi-a zis și atunci, poți să continui, să știi, o să faci carieră și mare dreptate a avut. Noi avem și un site, hotgen.ro, dacă n-ați intrat până acum, intrați. Acolo i-am cunoscut și pe Ioana și pe Alex, ei lucrau la site. Sunt niște oameni foarte de treabă, știu că nu par, dar chiar sunt foarte de treabă. Am glumit, am glumit! Am glumit! Cu Ioana am glumit, Alex... Am glumit și cu Alex. Băiat bun. Păcat că nu e aici. Da. Foarte bun băiat, de încredere. Vine peste tot, îți pui baza. Bă, rămâne pe Alex, el vine niciodată. Dar stați puțin, că asta nu e tot, pentru că nu putem să lăsăm pe Alex să nu răspundă la câteva întrebări, nu? Așa că sunt în blogul lui, noaptea, da? L-am așteptat la ușă, da? Să vină înapoi și hai să adresăm câteva întrebări, nu? Let's go! Iată-l! El este Alex! Da. Noi bem niște Cico, nu? Lapte, Da, ce pe aici? Nu recomandăm așa ceva, doar apă plată. Exact, și lămâie, dacă se poate. Și, păi, prima întrebare este, Alex, zici tu câteva cuvinte despre tine. Ia microfonul nostru high-tech. Salut, sunt Alex, mă ocup de efectele speciale ale emisiunii. Adică de lipsa efectelor speciale. Așa. Și dacă nu se vede bine emisiunea, pe mine puteți da vina. Așa cum deci, face toată echipa. Fiecare săptămână, asta este clar. În primul rând, cineva ne întreabă dacă o să ajungem la 100.000 de subscriberi. În primul rând, o să depășim cu mult 100.000 de subscriberi. Din simplu motiv că avem material, avem public dornic de material de calitate, avem public dornic de material divers. Păcat că nu avem oameni cu care să facem materialul respectiv. Apropo, l-am dat afară pe Cristi pe priză. În sfârșit, în sfârșit. În sfârșit, da. Dar de la mult timp. Exact. A durat ceva. Da, o să fie episodul 13. Te-a ținut în bere în continuu ca să nu-ți dai seama, a? Da, adică l-am păcălit că îi luăm un interviu astăzi. Așa de și fapt, gata, l-ai băgat în priză, s-a electrocutat și... Exact, din nou, în episodul 13 pe 15 mai o să vedeți despre ce e vorba. Pe lângă like track și statusel Șerulescu o să fie și demiterea lui Priză. Revine like track, a? Știu că Priză a răspuns deja la întrebarea asta mai devreme, dar vreau să te întreb și pe tine. Cum ne-a cunoscut, mă? Nu mai ții minte, nu? Nu. Vârsta asta. Adevărul e acum câți ani? Plus minus 100. Da, pe românește 26. Plus Da, minus acum 26 de ani. Da, eu îl cunoșteam pe Alex. O viață de om. Și eu îl cunoșteam pe el că venea, aduna toate materialele reciclabile, încă nu se inventează tehnologia, dar el le aduna, știind că pe viitor orice ar fi, totul va trebui reciclat. Aveam și 3 ani jumate, știi, și de-aia, adică eram conștiincios. Păi știu că știi foarte bine alfabetul, îl exersai cu 1, 2, 3, 1, 2, 3, metale vechi, luăm, mai ratai tu, ăla, da. Când începeai tu cu metale vechi, luăm, și eu ziceam e cu M. Dar ia un metal și uite, vezi de aici. Alex, spune-ne și nouă, care sunt episoadele tale preferate din sezonul 1 și sezonul 2? De fapt, un episod preferat din sezonul 1 și un episod preferat din sezonul 2. În primul sezonul 2 trebuie să menționez că căutam materiale de bloopere. Mamă, deci e masiv materialul de bloopere pentru sezonul 2. Foarte tare cu Superman. Când face priză cu
Mai țin minte Atunci am probleme nebunii. Da, ca episod. Episodul 2. Episodul în care, din sezonul 2, da? Da, episodul din sezonul 2, în care, nu mai știu care era faza, că s-a descoperit ceva, un articol cu puterile, că oamenii au superputeri. Oamenii care au dobândit superputeri fără să vrea și fără să vrea, da. Și cum gesticulează priza atunci și cum joacă toată sceneta aia, de fapt e monolog. Joacă monologul într-un fel extrem de hilar, extrem de adevărul funny. E că Priz are stilul lui, nu știu dacă... Da, e unic, Adică ori îl placi, ori nu-l placi. E clar, pe 50-50. Da. De-aia l-am și luat, e unic și special și de fapt de-aia l-am și luat și de-aia l-am și dat afară. Uitați-vă în episodul 13. Episodul 13. Și din sezonul 1 ce episod îți place? Ai zis că în sezonul 2 îți place episodul 2? Foarte tare spre final, când am făcut cu partea cu vine sfârșitul lumii și am început toți din studio să alergăm disperați. Vine cum era? Vine sfârșitul lumii! Fac eu Nubiru. Da, fac eu Nubiru. Cred că episodul 7. Da, 7, când au bătut vecinii. Da, o fază foarte tare. Deci filmam, eram în studio și îmi trebuia să zică priză, ceva de genul vine sfârșitul lumii, ce se întâmplă, ce facem? Și fiecare dintre noi alergam spre el și ziceam ce facem. Tu că vrei să te prinzi numai și pe autostradă, chestii de genul ăsta. Și uram pe acolo prin studio și încep vecinii să bată în țeavă, la propriu. Și că, alo! Chiar dacă eram într-o vilă, adică dau din partea cealaltă de vecini de lângă. A fost senzațional. Deci acum pot să dau seama cum în peretele ăla se auzea atât de clar cum bătea vecinul. Deci, da, ne-am luat câteva înjurături. Am ieșit atunci de la studio, am ieșit cu chestii în cap, mâine în cap să nu ajunge cu diverse chestii, pentru că am făcut destul de... Și o fază, încă o chestie foarte tare, foarte mișto. Acolo la studio avem un câine, de fapt e cățea. Știu că nu sună bine, dar e chiar cățelușă. She's a bitch, man. She's a bitch. Bitch. Care, vreau să zic, plajă. dacă ați auzit-o pe fundal, da, ea e și da, este un câine, nu v-ați înșelat. Dar cum o cheamă? Nu știu, nu mă țin minte. Ioana știe. The Beach. The Beach. The Beach is on the fundal, man. Da. Așa că da, cine a zis că, de fapt, cine a auzit că este un câine pe fundal, da, vezi, este un câine pe fundal. Dacă ne-au trimis oamenii mesaje că aude un câine pe fundal. Așa că da, ați avut dreptate, este un câine pe fundal. Și numele este The Beach. The Beach. Man. Da. Uite că m-am gândit să te întreb așa, chiar dacă o să întârziem puțin, adică o să fie interviu mai lung. Care e personajul tău preferat dintre toate? Dintre toate? Da, pentru că am filmat 12 și... Dar pe Mamaia nu poți să faci personaj? Pe Mamaia? Personaj? Ăla e personajul tău preferat? Mă duce, cred că ar fi foarte tare. Mamaia războinică. The drug dealer. Și apropo de personaje, It's the Mamaia. Toată lumea a îndrăgit-o pe Mamaia. Da. Nu știu de ce. Auzi, da. Huia, Mamaia! Morții! Dar, apropo, că te-am întrebat pe tine, că voiam eu să spun care e personajul preferat al meu, dintre cele pe care le-am jucat. Că Priză e varză, de-aia l-am dat afară. Știam scăpat de Priză, gata. Am scăpat, la revedere, Priză. Pa, Priză! Așa. Apropo să tai asta. Personajul meu preferat pe care l-am jucat este clar, de la mare depărtare, Ludovic Piftie. Tare, sezonul întâi. Tare. Deci atunci am râs ca prostul, da, la filmă, nu știu de cum n-ai găsit blooperele acolo. Nu m-am uitat la cred că n-am ajuns, că sunt foarte multe de văzut. A fost foarte tare. Însă, apropo, cel mai, chiar dacă o să sune foarte ciudat, dacă l-ați văzut pe Aristotil,
Parcă prin ce episod era? Sezonul 5 parcă sau 6. Nu, 6, 7, 8, 9, 10 pe acolo. Da. Uitați-vă și voi pe acolo dacă îl găsiți pe Aristotel. Ăla cu cuvintele exhaustivate către părțile beligerante. Ăla l-am filmat în 10 minute. Da, chiar mai puțin. Aristotel, Și că zi repede. Aristotel cu toate cuvintele alea complicate, cred că erau vreo 100 de cuvinte de care n-am auzit în viața mea, pe care trebuie să le spun într-un timp record de 10 minute și le-am spus în 10 minute pentru ăla să mândru. Bravo, tare. Dar Ludovic Piftie rămâne personajul meu de suflet. Ăla am vrut să-l joc de foarte, foarte multă vreme. Deci s-ar putea să-l mai joc, că atunci când o să vină alegerile, Piftie it's back. Apropo, dacă știți pe Driblel, l-ați văzut în episodul 10, nu? Da, mă, tare Driblel. Pe Driblel avem niște surprize foarte, foarte mișto legate de Revine Driblel? Revine Driblel în episodul 13. Foarte tare, da? Pe bune? Deja aveți 3 insight. Dar nu le spune tot, Nu, păi sunt 3. Deci 1, prize dat afară în episodul 13. Bun. Vedem dacă luăm după aia înapoi. Așa. A doua chestie, revine Statusel Șerulescu cu un mesaj nu dur, ci extraordinar de dur. Deci credeți-mă, n-ați mai văzut duritate. Deci războiul. E război, deci clar. Război în episodul ăla. Bun, mai departe. Și Driblel revine la patrula. Driblel. Așa că stay hot, o să fie nebunie. Vă așteptăm în episodul 13, stay hot. Încă o dată la mulți ani de Flori și vă așteptăm în episodul 13. Like pe Facebook. Dați-ne like pe Facebook, dați-ne share la emisiune. În fine, pe Facebook e foarte simplu. Avem facebook.com/patrula română, pentru că acolo o să aflați înaintea tuturor cam ce o să se întâmple în episoade. O să mai dăm preview-uri, chestii, plus pe unde mai apărăm, ce mai facem și răspundem la întrebări. Adică dacă aveți întrebări pe care vreți să le adresați, chiar răspundem la ele, pentru că și apropo, și comentariile de pe YouTube le citim pe toate. Ideea este că în curând, asta înseamnă cam vreo lună sau maxim 2, dar cred că o lună mai degrabă, vă pregătim ceva foarte special, interactiv pe site-ul nostru hotgem.ro, care probabil deja îl știți. Și... Adică lansăm pe bune. Da, dar încă nu vă spunem ce conține. Ideea este că o să puteți să intrați în directă legătură cu noi, cu toți cei care comentează, puteți să vorbiți între voi, o să fie mult mai ușor și o să aveți parte de foarte multe surprize. Apropo, o să postăm un clip la sfârșitul săptămânii acesteia, deci azi e marți, da? N-am postat clipul ăsta. Spre sfârșitul săptămânii, vineri, sâmbătă, duminică, o să postăm un clip foarte, foarte tare. Fiți pe fază. Am râs destul de mult, bine, l-am filmat într-o oră, dar am râs 2 ore. E o parodie la ceva ce s-a întâmplat pe YouTube românesc în ultima perioadă, adică un clip. Și o să fie foarte, foarte drăguț. În rest, mai avem, de fapt avem 3 filmări pe care vrem să le facem. Am vrut să le facem până acum, din păcate nu am putut, din diverse motive. Și o să le filmăm probabil săptămâna asta sau săptămâna următoare. Stay hot alături de Patrula Română.